Salut, suntem din nou în Bulgaria. Mâine o să particip la maraton. Anul trecut am fost la semi, anul ăsta o să merg la maraton. Se ridică kitul din același loc, același traseu. Aici e cortul de unde ridicăm. Diferența este că se intră pe rând, stăm la coadă ca să intrăm și nu pot să intre mai multe persoane deodată și trebuie să purtăm mască. Deci hai să vedem. Marathon. For the marathon. Marathon. Yes, what distance? Marathon. 42. Okay, thank you. Bun, deci același expo ca anul trecut, e un pic diferit aranjat, dar este exact aceeași ca și anul trecut din câte văd. În stânga este sponsor, aici este un magazin cu câteva haine, acolo în colț este Gold Nutrition, aici este mai încolo este un Power Bar, acolo este Garmin-ul și de aici se ridică kiturile, 10 ca semimaraton și 42 de kilometri maraton, nu știu ce altceva să mai zic, hai să ridicăm kitul. Aparent stăteam greșit că aici ai rândul de maraton, 42 kilometri, așa că mă duc să ridic. Hello. Hello. My name is Peter. This is the easiest way to do it. Do you need the email or it's okay? The ID, my ID. Thank you. Bun, deci asta a fost. Bine că am stat 5 minute, nu chiar 5, dar vreo 3 am stat la coada greșită, dar nu este bai. Avem kit de participare, o să ne uităm acasă ce avem în el. Numărul sigur e acolo pentru că am văzut când l-a pus. Ne vedem de îndată cu conținutul kitului. Hai să vedem ce am primit în kit. Avem acest rucsac mic cu o singură bretea. Foarte useful. E ok, drăguț, dar probabil nu o să folosesc veci pururi a mine. Numărul norocos 336 de data asta. Așa, un abțibil cu 336 pe care să-l lipesc pe ăsta sau pe orice bagaj pe care pot să-l las acolo înainte de concurs. Avem tricoul magic care e Man, identic sau similar cu cel de anul trecut. Alb pe spate. Avem un voucher de 20 de euro de la Wiz. Ceva reclamă la ceva chestii de telefon. Ceva reclamă la sponsor, că erau acolo, ați văzut, spate de tot. Reclamă cu maratonul din Varna. Bă, să mergem la Varna, la maraton. Am putea. Și bineînțeles o mică broșură cu maratonul din Sofia. Și atât, cam ăsta e kitul. Ne vedem mâine dimineață înainte de start. Bună dimineața! Cum sunt băieții? Pregătiți de maratoane? Alergăm astăzi, eu cel puțin un maraton, adică încerc să alerg maratonul. O să fie 2 ture de semi de al lui maestru Gutuc. Aici de față, în figura laterată. E dimineața 9, peste fix jumătate de oră începe, avem startul. O să fie cam 10 grade la start, până la 1, până când sper eu să termin, o să facă vreo 17 grade, deci o să se încălzească puțin. Arată că e înnorat, ama nu neapărat e înnorat, dar e ceață, uite, se ridică ceața între timp. Bă, știi că anul trecut a fost mai frig. Poate că nu știu. E o vreme bună pentru maraton, sincer. O să vedem să ne ținem și balamalele și tăte și să terminăm cu bine. Ne vedem cam peste câteva minute bune la start. Până atunci ne îndreptăm încolo. Ne pregătim de start. În doar câteva minute pornim. 3, 2, 1. Și iată așa la startul și la Sofia, la maraton. Doamne ajută, 3 ore jumate. Mă bucur că au scăpat de startul ăla nasol de anul trecut, în care countdown-ul era super lent. Ma bun, ne așteaptă 3 ore jumate de alergare pe 2 bucle de semimaraton în cadrul maratonului. Sunt 2 bucle identice. Soarele a ieșit, vremea a zis că o să fie norat, dar uite că nu. Suntem aici la start. Când ne-am plimbat și ieri, clădirea asta e interesată din spate și dăm mărunt. Aici e bine pentru că e coborâre până la podul play. Mulțumesc, baftă! Zâmbește!
Ajungem la moscheea din Sofia. Aici e moscheea. L-am văzut de astea suficiente la Istanbul. Aici este piața centrală, Market. Și ne continuăm drumul în față. Am ajuns aici la podul cu lei. Nilai, peste canalul ăsta. Ca așa nu trecut, bineînțeles. Mergem un pic încolo, după aceea ne întoarcem întoarcerea. Și am întors. Și acum înapoi. Am lăsat podul cu lei în urmă. Și acum înapoi pe bulevardul pe care am coborât. Iată ce fain se vede, intră în cadrul aici moscheea, piața, biserica aia din față, munții, ceața cum se ridică, semnul de la McDonald's, tot intră în cadrul ăsta. Aici a fost zona de start, deci am pornit și aici e statuia Sfântei Sofia. Aici e biserica asta din centru. Drăguță biserică. Și în față este pietonala și în față este pietonala cu magazine stânga-dreapta, restaurante, cafenele, de toate. Și noi luăm în stânga aici. Uite, din spate am luat startul. Acum mergem în direcția opusă. Iar aici nu se vede nimic pentru că se reflectă soarele din dalele astea galbene. Te rupe la ochi, nu așa. Punctele de hidratare sunt așa. Îți iei tu singur apa și that's it. Aici în stânga e catedrala Alexander Nevski. Trecem pe lângă ea. Aici e o altă piață cu tot felul de clădiri și statui. Ne continuăm drumul. Aici în partea dreaptă e parcul de unde am ridicat chiturile. Și aici e Universitatea din Sofia. Acolo e parcul ăla imens. Îmi pare rău că n-am apucat să alerg tura asta pe acolo, dar data viitoare. Asta pare a fi ceva bibliotecă. Cred. Aici e ceva monument. Nu știu ce exact. Uite, aici e un alt punct de hidratare. Aici dau și voluntari apă. Este și ISO aici. Și ajungem la kilometrul 5 în 22 de minute și 55 de secunde. Acum urcăm pe ceva pol peste șosele, cale ferată. Ia cum se vede ceața în partea aia la altă orașului. Așa era și jos în centru când am coborât azi dimineață. Coborârea de pe pod, iată ce ceață e încolo. Chestii. Intrăm în cartierul cu blocuri comuniste, așa cum le avem și noi în fiecare oraș. Și ajungem aici la blocul ăsta mare. Blocurile astea mari. Și în vlogul trecut le-am menționat. Deci e huge chestia asta, nu știu. Aici locuiesc cu 1 milion de oameni. Ăsta da bloc comunist. Nu se vede tare bine că e ceață, dar face tura a doua. Aici e intersecția. În față o luau cei de la 10K, semi-maraton și maraton în dreapta. Așa ni. Acum o să fim tot pe drumul ăsta o perioadă. Aici în dreapta e stadionul, nu se vede de ceață. Iotelai, nocturna asta se vede că suntem lângă ea, atunci nu se vede în ceață. Nu pot să zic că îmi displace vremea asta. E foarte bună pentru mine, pentru alergare. Mai ales că nu sunt forma mea cea mai bună de maraton. Am alergat mult anul ăsta, dar nu am antrenament specific. Ce simt asta, nu? Să vedem cum o să fie până la final. Aici urmează un alt pod. Iată că ne ajung din urmă cei de la semi-maraton, primii. Ei au alergat în 29 de minute cât am alergat eu în 44, adică 9,7 km. Ajungem la kilometrul 10, o să bag un gel. Uite, kilometrul 10, 45 de minute 55 de secunde. Punct de ospăț. Hello! Ia, un alt punct de ospăț. Cam sunt, e ok. Să aruncăm și asta, cum se cuvine. Thank you! Suntem la KFC. Facem un pistop. Acum trecem pe sub podul ăsta și urcăm pe partea cealaltă a șoselei. Aici o să intrăm și o să ne continuăm drumul încolo, la întoarcere. Văd ce ceață e pe aici, incredibil. Da, așa, trecem pe partea cealaltă a șoselei astea. Asta e șoseaua principală pe care am intrat în Sofia. Și o să avem o bandă dedicată pentru noi.
Mamă, ce ceață. Am ieșit pe acolo și o curbă mare, mare, mare și acum intrăm pe șosea. Ai, ai, ai. Ce-au picat ăștia? Shit, man. Am luat un gard cu motorul și-au picat amândoi. Shit, dar puteau să ia pe sus niște alergători. Alți semi-maratoniști. Aici coborâm, trecem din nou pe sub șosea și urcăm pe partea cealaltă. Aici întoarcerea. Undeva aici în partea dreaptă este aeroportul după clădirile astea. Întoarcerea la 12 km jumate. Deci mai avem vreo 9 până la start sau finish când intrăm în a doua buclă. Așa cum am auzit și pe partea cealaltă. Și aici avem o bandă dedicată pentru noi și pe restul se circulă, circulația deschisă. Deci cam vin noxele, dar ce să facem? Asta e. Ia pe partea cealaltă, motoriștii, oare să ok? Sper să fie ok. O tras o trântă destul de sănătoasă. Acum așa adună motorul și aici o mașina de poliție. Am luat-o la dreapta, jos de pe drum. A venit o salvare și acum fix acolo, pe sub podul ăla am trecut, uite cum trec restul alergătorilor. Ni-l ai pe Sorinel așa timid printre nor și ceață. La kilometru 15, o oră, 9 minute și 19 secunde. Deci așa nu am trecut o gândată aici, se pregătesc acum. Montează scena, poate tura a doua îi prind, vedem. Acum urcăm iarăși podul, unul din podurile de pe șoseaua asta lată. Între timp s-a ridicat ceața, se vede și stadionul și sunt mai departe de el decât eram pe partea cealaltă. Deci nu știu cât de bine o să fie tura a doua cu Sorinel. Iată aici și blocul ăla mare comunist, pe lângă care am trecut, apoi am luat-o la dreapta, traseu de 10K au luat înainte și acum putem vedea pe unde vin cei de la 10K și intrăm din nou pe traseu comun. Noi acolo am luat-o în dreapta și acum ne unificăm traseele. Urmează urcarea pe pod, uite pe aici venim, pe partea stângă și pe partea dreaptă mergem încolo. Coborârea de pe pod. Păi și soarele de tot. Nu ia bine, mai așteaptă 2 ore, aproape 2 ore de cloceală. La 19 jumate am mai luat un gel. Mamă, ce dulce a fost ăsta. Ăsta a fost Golden Station, primul a fost Sis. Hai, îmi așteaptă că trebuie să se ducă, deci ei. Uai, mă rupe de dulce ce a fost. Aici pe final e super. I-am pixucat la concursurile din Asia, că o dat drumul la 10K mai târziu și finalul, ultimii kilometri se suprapun cu ai noștri și lumea alergă așa super haotic. Așa nu-mi plac. Asta mă enervează și la maraton din Cluj. În rest e super ok. Kilometrul 20, o oră, 32 de minute și 20 de secunde. Și acum ajungem la catedrala Alexander Nevski. Ce fain se văd cupolele alea din spate. Super mișto. Uai. Miroase pe aici tot felul de plăceri. Și piatra asta cu vică. Super nasală. Unde dacă nu ești atent, s-a dus. Catedrala. Mă strecor aici printre lume. Cu catedrala în spate. Super nașa pe aici. Nu degeaba au luat toată lumea pe trotuar. Doamne, ce mă bucur că s-a terminat asta. Dar nu, dacă mai avem o tură. Am ajuns în linie dreaptă spre finish. De fapt, pentru mine spre tura a doua, bucla a doua maratonului. Trecem pe lângă biserica asta rusească și continuăm în față. Tura a doua. Ce bine că ne-am despărțit de ăștia mulți. Da, bun. Primul semi. O oră 37 de minute 25 de secunde. Hai, încă un semi. Înapoi aici, printre clădirile astea înalte. Mai fancy. Sincer, e bine acum în liniște, fără atâția alergători. Și aici am uitat să filmez în prima tură. Asta e una din cele mai vechi biserici de aici, din Sofia. E asta.
Și înapoi pe drumul ăsta cu moschee, cu market, cu de toate. Din nou la podul cu lei. Dăm tura. Soare plană. Ne rupe. O să mă rupă. Am întors din nou aici în capăt. Am lăsat din nou în urmă podul cu lei. Să prindem același cadru altfel iluminat. Fain, fain aici. Tot aici. Cu statuia Sofiei aici. Plegând asupra traseului de maraton. Din nou la această clădire protejată de lei. Again, în față pietonala, care e mult mai busy decât era dimineață. E mult mai multă lume. Tot nu ești la fel de multă ca ieri. Da, este. Iar noi o luăm în stânga aici. Înapoi la clădirile astea. Dacă mi amintesc bine, asta era ceva clădire a armatei. Deci să nu greșesc. Acum e soare blană, dar nu mă mai deranjează vindalele astea pentru că unghiul s-a schimbat. Kilometru 25, oră 55 de minute și 32 de secunde. Din nou în piața asta, unde în stânga se vede Alexandru Nevski. Înapoi aici la Universitatea din Sofia. Ușoară urcare. Bine măcar că e răgorică, chiar dacă e soare. Dacă era și cald, era foarte greu. Ne-am întors aici pe drumul ăsta. Urmează podul, urmează primul pod, de fapt. No, hai cu urcarea pe pod. Acum nu mai e ceață. E acum nu mai e ceață. Se vede până departe. Față de azi dimineață. Suntem din nou la blocul ăsta comunist. Acum îl putem vedea că nu e ceață. Dita e Matahala. Ia câte. Uite aici e intersecția de care ziceam înainte. 10 ca în față o luat-o. Noi și în prima tură și în a doua tură în dreapta. Și acolo unde aleargă ea din față se întâlnesc traseele. Din nou pe lângă stadion. Se văd frumos nocturnele. Al doilea pod cu un pic de oricare. Aici încă e ceață, un pic. Nu chiar ca dimineața, dar mai e un pic de ceață, așa că nu e de așa deranjant, Sorinel. Kilometrul 30. 2 ore 18 minute și 39 de secunde. Avem tot bulevardul ăsta numai pentru noi. 3 benzi pe sens de mers. Pe ceva, ha? Verde în față, dă-i să bată. La kilometrul 31 nu mai băgăm un cer. Ăsta e din Bangkok. Gata. Hai. Uite că acum se vede de unde se întorc alergătorii. Suntem din nou la podul ăsta. Trecem acolo pe sub. Intrăm pe partea dreaptă a șoselei. După aia trecem iarăși pe sub, mai încolo un pic și pe ce coborâm. Intrăm înapoi aici pe drum. Acolo e motorul care a avut accident. Locul accidentului. Păreau să fie în regulă amândoi de pe motor. Tipa era bandajată la genunchi. Nașpa pentru ei. Suntem din nou la întoarcerea pe sub pod. Trecem pe aici. Am coborât, urcăm pe partea cealaltă. Încă 8 km jumate de aici până la finish. Din nou coborâm de pe drumul ăsta. Vreo 7 km. 7 și ceva. Aici undeva trebuie să fie kilometru 35. 2 ore 41-45. Am pe ceas. Acolo trebuia să fie. Nu era pancartă. Hopla, că nu mai pot. Păi și Sorinel mi cald. Încă de la gelul ăla mi cald. Isete, adică. Suntem iară pe drumul ăsta drept. Numai pentru noi. Și mai avem vreo 6 km. Și Sorinel e blan acum. Hai! Mătușe, le-am prins. Podul. Ce fain se vede încolo. Pe ceață, sub munte. Din nou la intersecția cu blocul comunist. Din nou vine oricarea pe podul ăsta. Așa n-am chef de ea, spun sincer. Nu mai e mult, dar îți face obosit. Și dă cu urcarea pe pod. După ceas mi-a dat 40. Bun, ai după pod. Vârful podului, kilometru 40. 3 ore 5 minute și 30 de secunde. Hai. Nu mai iau apă că mi se de mor. Thank you. Și rece.
jumate. 1,7 aici. Din nou la Catedrala Alexander Nevski. Hai să o înconjurăm pe piatra asta cubică și să terminăm o dată și cu maratonul ăsta. Groaznică piatră. Din nou, lângă biserica asta rusă. Suntem în linie dreaptă pentru finish. Uite pe butuc. И шампион по Израиль София маратон за 2020 също от Марокко Йосеф Збай. Am terminat. N-am reușit să mă încadrez sub 2.15, 2 ore 15 minute și 10 secunde. Най-добрите 10 мъже по Израиль Cât pe София ce? маратон. M-a omorât finalul, soarele, piatra cubică, tot îs mort. Asta a fost fain. Interesant, fain. Partea din centru super mișto, în rest așa și așa. Că nu, am mai ați văzut și voi am mers prin zone mai industriale, mai cu autostradă sau șosea de asta mare. Dar aici în centru e foarte mișto. Nu e un traseu foarte rapid, adică te cam chinui să scoți. Nu e un traseu de PB, de personal best. Nici eu n-am fost în cea mai bună formă, dar i-am și dat pe final cel puțin. La început am mers așa 80% și la final i-am dat, aveam pulsul 180 și ceva. Dar mă bucur că am reușit să alerg primul meu maraton pe anul ăsta, probabil că și ultimul. Mă duc să-i întâlnesc pe butuci și cu asta basta. E multă lume. Distanțare socială nu există, sau mă rog, fizică. Partea bună e că nu m-au prea durut chestiile, am simțit. Bătăile inimii mele erau până în gât, dar nu mă durut picioarele, ceea ce e ok, adică măcar atâta. Uite și pe butuci ăștia doi. Butuc numărul 1 și butuc numărul 2. Ați terminat și voi, bă? Bravo, mă. Ați terminat și voi? Cam de mult te așteptăm. Eu am abandonat. Bravo! Serios? Nu. Asta trebuia. Hai să mâncăm. Na, hai să mergem. Mai poți umbla? Da, e ok. Cu picioarele sunt foarte ok. A fost ok? Da. O mers bine? Nu, înseamnă că suntem destul de ok. Până pe podul ăla acolo. La întoarcere, ăla mare, ăla m-a nenorocit și pe mine la final. 1, Oi, bine. Am vrut să trag tare să cobor sub 3.15. 3.15 și 10 secunde mi-a dat. am vrut 1.38, dar acolo m-a tăiat m-a tăiat efectiv la pod. Până acolo mi-a totul bine, era relativ La rapid. podul ăla e groaznic, mă, cu 3 km înainte de finish, 2 km înainte de finish. Mi-a dat primul semi, mi-a dat o oră 37, 25 și al doilea la o oră 37, 40. 45, scuze. Da, 45 așa. Na, bun, hai să mergem și către casă. Cam asta a fost experiența noastră de la Sofia, de la maratonul din Sofia. Mai mult a mea, pentru că pe ei ați văzut mai înainte și după. Mersi mult că v-ați uitat la mine. Dacă v-a plăcut, mă puteți ajuta cu un like, cu un share sau chiar cu un subscribe. Și ce altceva să zic decât că ne vedem cu următorul vlog. Pa, pa!